să fac un mic anunț. Scurt, așa, foarte scurt, cred că de 1 minut. Iar m-am certat cu... N-am să vorbesc indecent, deoarece nu vreau să-mi închidă ăștia contul, pentru că există un printre noi. Nu știu dacă știți cu ce... Nu știu dacă v-am spus, cu Raluca, neprieten cu voi, dacă știți ce zic. Nu știu dacă... Deci... Am intrat astăzi dimineață pe live-ul ei și era ceva de genul că... Dar mai prindeți bretonul, pune, editează și tu mai bine pe canalul ăla. De ce nu mai facem ăla? Că ea are examene și eu trebuie să fac serialul, că eu, dacă nu-l fac, voi vă dezabonați. Dar ea nu înțelege că am un examen anul ăsta foarte, foarte important pentru mine. Și m-am luat la ceartă cu ea, că e ceva genul... Eu am luat bursă și sunt prima în clasă, dar n-am intrat la niciun liceu. Dar tu, dacă vei intra, vei rămâne cu un haha în minte dacă vei intra la Racoviță. Care-i logica? O rămas la o școală de haha și îmi spune mie că a luat bursă și că e prima pe clasă, dar eu, dacă voi intra la Racoviță, un liceu foarte bun, voi fi așa. Adică cum? Deci cam da, atât am vrut să vă spun. Canalul ei se cheamă Raluca Citește, oribil. Duceți-vă și dați acolo un dislike și abonați-vă, că nu știu care e logica ei. Că dacă intri la un liceu bun ești prost, dacă rămâi la o școală proastă ești bun. Și e bursă. Și ești primul pe clasă. Și pentru ea asta e ceva gen... Îți prima pe clasă, dar n-am intrat la liceu, dar o să fie proastă, că intră la liceu, bun, și nu-i bună. Bine, muream. Tot ea, te prostește, uite, fac... Ai tu probleme, fată? Că dacă vin la tine acasă, te iau de părul ăla și ar te dau cu capul de pereți, crede-mă. Că nu mi-e frică să fac asta. Da. Cam atât am vrut să vă spun. Deja m-am enervat și nu vreau să mă mai enervez pentru o proastă, deci... Pici și fiți pe pace și pe vibe și nu vă luați după mine, pentru că oricum... Pentru că, da... Spune mie că surâtă, da, sprâncele ele sunt mereu ca... Ca tot părul meu, dacă știți ce zic. L-are atâta sprânceana și plină de păr. Și are și mustață pe aproape. Adică... Te rog, lasă-mă în pace, pentru că nu merezi nici cea mai mică atenție. Tot e acum, pa, bloc, pa, bloc. Deci numai asta îmi scrie de jumătate de oră. E ceva genul, hai mai comentează că ți-am dat bloc. Vede că nu-i dau atenție și tot ea, pa, bloc, pa, bloc. Cine mai face așa? Mă sună să îmi dea repede și pe aceea închide. Și când o sun eu, nu răspunde. În fine. Nu trebuie să vorbiți cu oameni ca ea, nu vă mai luați după ei, pentru că nu e ok. Fiți pe pace, fiți cu vibe-ul cel mai bun. Faceți cum vreți, dacă vreți, scălămbăiți-vă în fața camerei, învățați în fața camerei, faceți ce vreți, cântați chiar și dacă ceilalți nu vor, faceți orice vă place. Deoarece numai așa vei fi tu pe bună pace și pe vibe-ul tău și pe toate cele, pentru că da, mai sunt și oameni din ăștia mai... și da. Aici am învățat, eram pe canterincă la pregătire și vine aia cu vibe-ul de... Da. Vă pup și vă iubesc, noi ne revedem la următorul, adică la videoclipul care va veni astăzi.